Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună elegantele prăjituri franțuzești macarons. Vom descoperi împreună secretele ce vor face ca oricare dintre noi să le realizeze ușor. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente. Aluat, 100 g albuș, 120 g făină migdale, 150 g zahăr pudră, 90 g zahăr, o linguriță esență vanilie, colorant alimentar, cremă, 140 g unt, 160 g zahăr pudră, o linguriță esență vanilie, 30 ml zeamă lămâie. Pentru început, separăm albușurile de gălbănușuri. În această rețetă este foarte important să avem un cântar de bucătărie și să urmăm îndeaproape cantitățile. După aceasta, punem făina într-un bol și adăugăm zahărul pudră, și amestecăm ca ingredientele să se distribuie uniform în compoziție. După aceasta, trecem prin sită de 2 ori amestecul să desfacem cocoloașele formate. Dacă mai rămân bucăți mari, băgăm și măcinăm mai fin. Acum ne apucăm de aluat și punem albușurile într-un bol. Și ne apucăm să mixăm la viteză mare. Când acestea încep să facă spumă, adăugăm treptat zahărul. Adăugăm colorantul și mixăm din nou. Mixăm până în momentul în care, dacă scoatem paleta mixerului din albușuri, vârful format să nu se lase și să stea drept. Sau cel mai bun test este să întoarcem castronul, iar crema să nu curgă din el. Adăugăm esența de vanilie. Acum adăugăm treptat făina și amestecăm ușor ca să nu băgăm aer în compoziție. Felul în care facem este să curățăm marginile bolului și să împingem spre mijloc. După ce am adăugat făina dinspre centru, apăsăm crema spre pereții bolului să scoatem bulele de aer. Nu uitați, dragii mei, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Următorul pas este să punem hârtia de copt în tavă și să băgăm crema în puș. După aceasta, puneți în acest fel. De obicei, mai rămân bule de aer înăuntru, așa că luăm tava și o lovim ușor de masă. Iar dacă vedem la suprafață bule, putem să le spargem cu o scobitoare. Le punem pentru 40 de minute deoparte într-un loc fără umezeală ca să se poată usca.
Între timp, ne apucăm și facem crema și punem untul la temperatura camerei într-un bol și ne apucăm să mixăm. Adăugăm treptat zahărul pudră. Următorul pas este să punem esența de vanilie, zeama de lămâie și mixăm din nou. Și mixăm până ajunge o cremă fină de acest fel. Acum că s-au uscat, putem verifica prin a atinge cu degetul în acest fel. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 150 de grade, circa 10-15 minute. După ce s-au răcit, adăugăm crema și le ansamblăm. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete. La revedere!